Doamnelor, domnilor, bun găsit la știrile Alba TV. Salariații de la Cuprumini devin un butoi cu pulbere. La putere s-au perindat toate partidele politice, însă fiecare partid, cum a venit, a avut interesul să-și placeze oamenii la conducerea companiei într-un dispreț total față de problemele angajaților, a familiilor acestora și a munților apuseni, atât din punct de vedere al mediului, cât și al exploatării eficiente a cuprului, astfel încât să fie avantajoasă pentru întreaga comunitate și nu doar pentru câțiva profitori cu susținere politică. Revolta angajaților a fost declanșată de schimbarea Consiliului de Administrație și înlocuirea directorului general Lucian Vasilache, liberal, cu fostul director general la SC Min Bucovina S.A. Vatra Dornei, Iordache Gheorghe, care s-ar părea că este susținut de gruparea din PNL a ministrului transporturilor, liberalul Radu Ferochiu. Am aflat și eu din presă și m-a surprins faptul că a fost numit un alt director. S-a mai încercat cu ceva timp în urmă același lucru. Și nu e vorba de schimbarea unui specialist din cadrul exploatării de la Roșia Poieni, care lucrează, să spun așa, de viață și cunoaște sistemul, ci e vorba de aducerea unei persoane care vine de undeva de departe, fără să cunoască, din punctul meu de vedere, problemele și zonei și a exploatării, iar faptul că este adus pentru mine un semn de întrebare, la care sper ca răspunsul la întrebarea, la semnul de întrebare să nu fie acela ca să se întâmple ce s-a întâmplat undeva prin 2007, ar fi păcat, adică să se încheie exploatarea. Știu că sunt specialiști, sunt mulți oameni care cunosc minerit la Brud și în zonă și cred că, indiferent cine era acela, putea să fie numit un specialist din cadrul exploatării de la Roșia Poieni. Și spun acest lucru pentru că ei sunt specialiștii care în 2009, după vizita președintelui Traian Băsescu la Roșia Poieni și a ministrului Videanu de atunci, au hotărât și s-au angajat că pornesc exploatarea și au pornit-o, au făcut exploatarea să fie rentabilă și atât și acum este rentabilă și atunci cred că dacă un lucru merge bine, trebuie lăsat să meargă bine în continuare. Se lucrează pe profit. Categoric e un act politic, fără discuții, așa cum se întâmplă în perioada aceasta și eu îmi doresc să revină, pentru că a fost o decizie politică și se poate, pentru o decizie politică ar trebui să se revină și să-și găsească, indiferent cine acela, dar un specialist din întreprindere care ține la cele 530 de locuri pe care le oferă acum celor din această zonă a Munților Apuse. Nu știu, nu cunosc care al cui om este și eu nu văd așa numirile, dacă trebuie să faci numiri, și gândesc că s-au făcut numiri. Eu, din punctul meu de vedere, chiar dacă faci o numire pentru că îți permite legislația a unui conducător, trebuie să te gândești bine dacă acesta corespunde nevoilor societății comerciale pe care urmează să o conducă, dacă cred că capacitatea și sprijinul, pentru că până la urmă trebuie să-ți aduni din cadrul acestei întreprinderi oameni lângă tine să poți să conduci. Nu știu dacă poate să facă acest lucru, dar indiferent cine l-a numit, de ce și cum, eu nu am cunoștință despre așa ceva, că ar fi omul cuiva, va trebui totuși să revină și să-și găsească un minier din Roșia Poieni, pentru că experiența și tradiția este mai importantă, cred, și există, e importantă în a conduce o astfel de societate comercială. Cred că așa ar fi cel mai bine și cred că colegii noștri, și mă refer la, hai să spun, adversarii politici, vorbind acum, deși nu, din punctul meu de vedere nu poți să vorbești numai de adversari în politică, și mă refer la PSD și PNL să reușească să anuleze această hotărâre și să sprijine la nivel politic un colectiv de conducere din această societate comercială, oameni cu experiență.
În ceea ce ne privește pe noi, eu ca președinte Consiliului Județean și nu vorbesc ca un politic, nu putem să avem o acțiune comună cu sindicatul pentru că avem atribuții diferite, însă putem să-i sprijinim, să spun, moral și să solicităm conducerii Ministerului să aibă altă abordare față de Roșia Poieni, pentru că eram și atunci președinte Consiliului Județean când s-a închis și am fost și președinte de Consiliul Județean când s-a redeschis și asta și știu ce impact negativ a avut când s-a închis și ce impact pozitiv a fost la deschidere și mi-e teamă să nu se întâmple ce s-a întâmplat, să spun, la perioada în care a creat atâția șomeri în zona respectivă prin închidere. Da, în mare cunosc și această situație de la Cuprumin. Sigur, este o situație explozivă la momentul acesta, când vorbim, datorită faptului că s-a schimbat Consiliul de Administrație și conducerea unității, deci directorul general. Este o presiune din partea sindicatului sau o nemulțumire din partea sindicatului, să nu spune că e o presiune, care eu sunt convins că prin purtarea unui dialog civilizat și un dialog deschis între noua conducere, între Consiliul de Administrație și sindicatul din unitatea respectivă, o să găsească soluțiile cele mai bune încât activitatea să poate să continue și să meargă pe drumul cel bun. Cum vă explicați că statul, fiind majoritar acționar la dumneavoastră la Cuprumin, face o politică antisocietate? Care e miza până la urmă? Miza banului, alul ăla care îl susține în campanie și cum se împărțesc e politic pe zone. Mă înțelegeți? Pentru că vă spun o chestie, Cuprul Roșia apoi niciodată nu a fost împărțit de nimeni decât atunci când a fost la Vas Atanasiu. Atanasiu. Da, el a fost la Vas și a dus pe Dumitras, care a fost la Corporation, directorul a dus în aia și a făcut politica aia de Avingiu. Am mai avut am mai acționat toată în instanțe guvernul Tăricianu și am scos firma de la Avas și am trecut-o la Ministerul Economiei. Acum au venit iar ei, ca Avasul ei au venit la PNL și tot ei șofenii. Eu nu mai știu că politic cu mama dracului, destul că tot ei au ajuns acum și Cuprul Roșia apoi nu a ajuns să treacă la marele proiecte sau la energie. A rămas acolo și acum ea au împărțit pe zona Moldovei firma noastră. Și acum aduce din partea Moldovei că ea mai tare în politică, pe Iordache. Deci dumneavoastră vreți să spuneți că de la Teodor Atanasiu, care e senator de Alba, au pornit împărțirea cu Cuprumin, distrugerea? Nu, eu de la dânsul a plecat contractul ăla băgubos. Cu Energomineralul. Cu Energomineralul. Eu îl pun la Avas. Acolo a fost treaba.